Ce o atmosferă de poveste putem avea acum de dimineață, ora 7. Am ieșit să văd ce face Dubița. Aseară am mai curățat-o de vreo 4 ori de zăpadă și se pare că bine am făcut, că abia mai e ceva pe ea. Momentan afară 0 grade. E bine că nu e înghețat și vine foarte ușor jos zăpada. Cu puțin noroc am prinde cum se sparg norii și apar munții din spate. Îs călduțe, îs faine. De aștept, le mâncăm repede în mașină și continuăm drumul. Am ajuns în Cranj, cu capa și cu J, e Cranie sau nu știu cum se pronunță, în fine, noi zicem cum se scrie. Care v-ați lăsat, mă, încălțările pe aici? Luați-vi-le acasă. Aici atâta înțeleg că dacă vrei cu bicicleta sau trotineta frumos pe lângă ea, că se intră în centru. Aproape întuneric total, dar am ajuns la parcare. Ne-am parcat aici în capăt cumva. Bună dimineața! Ziua 25 decembrie, ora 7. Am ieșit să văd ce face Dubița. Aseară am mai curățat-o de vreo 4 ori de zăpadă și se pare că bine am făcut, că abia mai e ceva pe ea. Momentan afară 0 grade. Ce o atmosferă de poveste putem avea acum de dimineață. E totul atât de liniștit. Până eu mai dau un pic din zăpadă de pe mașină, Iasmina o lăsăm la căldurică. E bine că nu e înghețat și vine foarte ușor jos zăpada. E la limită cu înghețul acolo, 0 grade. Încercăm să facem niște pituțe, dar se pare că astea de sus nu prea vor să se facă așa cum vrem noi, așa că le mutăm jos. Uite așa. Facem schimb. Nu cap cumva oare aici. Hai să vedem. Așa. Gata pituțele de mic dejun.
Bun, plecăm de la Camp Podgrad Vransko din Slovenia. A fost foarte fain, ne bucurăm că am trecut pe aici, pentru că anul acesta n-am fost pe aici, doar anul trecut, cu motocicleta și cu dubița în iarnă. Bun. Am avut zăpadă, Da, și încă avem. chiar avem atmosferă de sărbători. Bun, acum am dat un McDonald's la vreo 35 de kilometri, aș vrea să beau o cafea și după aia merem în Kapnik, ceva de genul. Să vedem acolo, să înoptăm, am găsit o parcare și să vizităm, vedem ce găsim. Am terminat și cu cafeaua de la McDonald's. N-am mai luat niciun cadru, am mâncat de 5 euro și băut. Uite, suntem în Homeț. Deja drumul s-a uscat, nici urmă de zăpadă. În față vedem lanțul ăla muntos, cei pe lângă Ljubljana, zonele alea pe acolo. Și mai avem vreo 5 km până în Kamnik. Aici o să găsim noi ceva parcare, dar nu din aia free motorhome area, ci pur și simplu o parcare. Am intrat în Kamnik, facem stânga și teoretic trebuie să vedem locul de parcare. Avem semaforul pe roșu, scuzați, tocmai s-a făcut verde. Acolo în față e centru. Wow, ce peisaj în față! Cum sunt înghețați pomii. Apoi destinația va fi pe partea Nu pare barieră, nimic aici. Da, e ok. Destinația Aici pe mijloc o să rămânem, că dincolo e prea în pantă. Și uitați cum arată parcarea din Dăm Kamnik. o tură, uite așa, vizuală. Parcare faină, betonată, mare, foarte puțin așa înclinată, dar nu-i grav. Și hai să mergem unde auzim clopotul, spre Acolo e centru. centru. Plimbare pe jos, după aia revenim la Dubița. Am oprit căldura, n-am mai oprit-o de nu știu de când, vreo 20 ceva de ore. Am ajuns în zona centrală, pe străduțele astea micuțe. E ceva lume, se plimbă, nu mulți, dar e mișcare. Uite. Vine lumea aici la biserica din centru. Cu puțin noroc am prinde cum se sparg norii și apar munții din spate. Ca aici, în această reprezentație, avem toți munții ăia și ce înălțime. Uite-te, 2240, 2394, 2453, uite, 2532. Deci nebunie ce e acolo. Doar că nu vedem din cauza norilor. Ieșim într-o piață din asta principală ceva și avem chiar și un patinoar. Destul de mulți copii se bucură de moment. Ce cadru avem aici cu copiii la patinoar și în spate avem acolo pe deluț bisericuța. Ți-e poftă de un cârnaț, vii direct la automat și ți iei
o rudă de salam, niște creemvurști. Uite. Aici avem confluența a două râuri sau pârâuri care formează Kamnik Bistrița. Avem și un mamut. Ăsta cred că e în dimensiuni reale. Cam cât au fost ei la vremea lor, când erau în formă. Am revenit la Dubiță, am stat vreo oră, dar ne-am răzgândit și plecăm mai departe spre Bled. Dar nu ajungem azi, azi mergem la Nu mai știu cum. Cranj. Dar înainte de aia vreau să opresc să cumpăr o felie de pizza, că am văzut pe centru când am plimbat pe jos și atunci nu mi-a fost foame. Dar acum mi-ar prinde bine. Și las Dubița chiar aici la pod, unde v-am arătat apa faină cu mamutul și mă duc pe jos un minut. Wow! Au apărut munții din nori, doar că nu se văd prea bine acum pe camera mică. E frumos. 300 de metri am de mers de la stația de bus din parcare până la Bakerai. Îs călduțe, îs faine. De aștept le mâncăm repede în mașină și continuăm drumul. E bună! E proaspătă, Exact! 5 euro, 2 felii. Uite, stația de bus. Acum pleacă busul. Un pasager are și ăla s-a pus ultimul. Am ajuns în Cranj, cu K și cu J, e Cranie sau nu știu cum se pronunță, în fine, noi zicem cum se scrie. Și înainte să mergem la parcare, am zis că dăm o tură de centru, că deja se apropie ora albastră, blue hour-ul. Luminițele se aprind deja, așa că o luăm la pas. Vedem cum e și centrul lor pe aici. Aici se modernizează, se fac trepte, o clădire roz veche. Și aici în stânga mea, una din biserici, că văd că-s două. Una e aici și la cealaltă văd turnul deja aici. Știi cum e aici? Frumos, dar frig. Da. Adie un vânt rece așa, tăios. Aici atâta înțeleg că dacă vrei cu bicicleta sau trotineta, frumos pe lângă ea. Că se intră în centru. E faină atmosfera asta așa de amurg. Că deja vedem fain luminițele, dar nu e întunericul ăla ca să nu mai vezi nimic. Care v-ați lăsat, mă, încălțările pe aici? Luați-vi-le acasă. Aproape întuneric total, dar am ajuns la parcare. Ne-am parcat aici în capăt cumva. Uitați cât e de mare parcarea și câte mașini sunt parcate aici. Parcare din asta pur și simplu, nu e nimic special. Hai că ne băgăm în Dubiță, închidem tot și ne auzim dimineață.
dar cel mai probabil într-un alt video, că vrem să încheiem aici. Încheiem. Finito. Mulțumim că ne-ați urmărit. Ne vedem în ziua 23-26 decembrie. Ciao, noapte bună!